Suntem o țară protejată, feng shuistic vorbind. Excepțional. Măi, faptul că avem Carpații ăia care ca o, cetate înconjură centru, protejează inima țării, faptul că avem Dunărea exact unde trebuie, faptul că avem Marea exact unde trebuie, din punct de vedere al științei Feng Shui, băi, suntem țuți, suntem o țară super mega protejată și atunci Feng Shui, până la urmă, e o știință care are rădăcini în spirit. Deci de ce n-am fi, grădina Maicii Domnului, de exemplu? Cu siguranță vom fi mai protejați. Asta nu înseamnă că psihologic vom fi protejați. Să nu uităm perioada oribilă prin care am trecut și care psihic ne-a afectat pe toți extrem de mult. Așa e. Noi funcționăm pe cicluri din astea de 20 de ani, de 60 de ani, de 180 de ani. Din 20 în 20 de ani se numește o perioadă. Ultimii 20 de ani, acesta fiind ultimul an din acest ciclu, a fost perioada lui 8. Urmează perioada lui 9, din 4 februarie 2024 urmează să înceapă. Lucrurile tind să fie extrem de afectate la schimbare de perioadă, în sensul că apar întotdeauna breșe economice, apar viziuni disparate între clasele sociale, întotdeauna apar, în trecut apăreau la schimbări de perioade, revoluții, mișcări sociale, tot felul de lucruri. Și eu spuneam așa, să ne ferească Dumnezeu să se schimbe perioada într-un an de alegeri. Ei, ce să vezi, se schimbă perioada într-un an de alegeri. Stoicismul și budismul, cu toate metodologiile lor de meditație, de non-atașament, de detașare, de, acceptare a ceea ce se întâmplă, a trăitului aici acum în prezent, vin și aduc nu numai o filozofie frumoasă și drăguță de citit și de colecționat în raft, ci pur și simplu funcționează. Și am dat la un moment dat, acum niște anișori, peste o cărticică a lui Epictet, Discursuri, și el spunea așa, indiferent când ești născut, indiferent unde ești și când ești și citești aceste scrieri, și poate eu sunt dus de mult în alte meleaguri, vei observa că îți vorbesc direct. Și n-am înțeles ce vrea să transmită omul până când am continuat. Zici că se referă la era prezentă. Filozofiile sunt de două feluri, după părerea mea. Filozofii și filozofii aplicabile. Stoicismul și budismul sunt aplicabile. Și o să vezi că se vor dezvolta. Puterea meditației, puterea relaxării, puterea respirației controlate, puterea vizualizării. Am rămas absolut uimit, dacă îmi permiți, a rugăciunii. Absolut. Să stai acolo cu lumânărică și să spui un Tatăl nostru e fundamental. Oameni buni, dragi prieteni, astăzi la Magic Life o să vorbim despre prezent, dar mai ales despre viitor. Ce frumos sună, nu? Invitatul meu este cel mai cunoscut, cel puțin așa cred eu, și părerea mea e cea mai importantă, pentru că eu sunt realizatorul acestei frumoase transmisiuni, acestui podcast, Rizvan Rusu, specialist în toate tipurile de Feng Shui, horoscop, tot felul de lucruri care au legătură cu starea de bine. Mie îmi place să cred că ești un specialist al stării de bine. Îți mulțumesc tare mult. Greșesc? Nu greșești și îți mulțumesc eu, în primul rând. Mi-era tare dor să te văd și să vorbesc cu tine. Și mai ales că azi vorbim mai mult. Da, vorbim cât vrei tu. Când te plictisești și începi să caști, să știi că atunci înțeleg că trebuie să ne oprim din povești. Nu mă plictisesc așa ușor. Măi, într-adevăr, mi-ar plăcea și mie să cred că livrez stare de bine, însă știi cum e treaba? În principiu, starea de bine este subiectivă. Ceea ce este bine pentru unul, poate altul va percepe că e mai puțin bine. Doar că, dincolo de subiectivism, stăm cu toții pe un blat de obiectivitate, care este dat, din punctul meu de vedere, de modul în care energia fiecărui an se ambalează sau se liniștește, circulă și își menține fluxul ăsta pe care îl are de obicei. Pentru că, vezi tu, există ani în care e liniște și pace și există ani în care se întâmplă lucruri. Dacă mai ții tu minte, acum niște anișori, eram noi împreună și vorbeam într-o bună dimineață și mă întrebai ce o să se întâmple și am spus, dom'le, este foarte mare posibilitate să apară problemele astea globale, medicale, virusuri, tot felul de chestii. Și nu trec 3 luni și apar veștile cu Italia și cu toată nenorocirea care s-a întâmplat. De unde știi chestia asta? Că nu sunt nici clarvăzător, nu mă uit și citesc în spiritul omului, ci pur și simplu energia tinde să aibă anumite tipare care până la un punct cel puțin pot fi prevăzute, sunt predictibile. Și tiparele astea, ceea ce m-a atras pe mine la ele, este că nu sunt inventate de știința modernă, ci au fost observate acum mii de ani. Ce-i drept,
în specialitatea mea, în zona chineză, unde fiecare împărat care se respecta și cam toții se respectau acolo, aveau un grup întreg, o hoardă, cum îmi place mie să spun, de specialiști în metafizică. Și la un moment dat exista un băiețel pe care îl chema Xu Ziping. Și acest Xu Ziping era atât de în armonie cu simțirea lui, cu energia, cu natura, încât el a zis, băi, uite cum se învârt stelele astea, cum variază vremea, cum toate cele 80 de ani asta și-a observat. Și când avea 80 și ceva de ani, nu mai știu exact când, el a zis, ok, ce-ar fi să împărțim toată chestia asta în 12 sectoare. Și uite așa au apărut zodiile chinezești. Zodiile chinezești pe care mai toată lumea le cunoaște, că ești dragon, că ești iepure, că ești tigru, că ești ce-oi fi. Dar dincolo de faptul că el a făcut această împărțire în zodii, practic el a observat o ciclicitate. A observat cum energia, natura, evoluția în politică, în geopolitică, în economia de acolo, din curtea imperială, variază în funcție de sezon. Stelele de pe cer vin și interacționează și ele și a observat că dacă trece nu știu ce steluță, nu știu ce se întâmplă. Și evident că această cunoaștere s-a perpetuat. O grămadă de alți specialiști au adăugat, au îmbunătățit, au că într-o viață de om nu ai timp să faci tot felul de lucruri. Și uite, așa a apărut, să-i spunem impropriu, astrologia chineză, sub mai multe forme. Multă lume spune, ok, coloanele destinului sunt astrologie chineză. Nu. Coloanele destinului sunt o formă de astrologie chineză. Mai există astrologia stelelor purpurii, mai există astrologia stelelor arămii, mai există astrologia celor 6 ape, există o sumedenie de astrologii pe care ei le au. Ce îmi place mie la astrologia asta chineză este că funcționează pe baza ciclurilor globale și din pricina asta ne permite să prezicem cu destul de mare acuratețe ce urmează să se întâmple. Da, spunem cum se termină anul ăsta. Anul ăsta, slavă Domnului, se termină, cel puțin pentru mine, că nu eram cel mai fericit în anul acesta. De ce? Eu sunt în zodia cocoșului născut și cocoșii pentru anul iepurului din care tocmai ieșim nu au fost neapărat cei mai fericiți datorită unei ciocniri directe și atunci sunt convins că toți cocoșeii care se uită la noi se pot recunoaște în această idee. Că răsuflă ușurați. Răsuflă ușurați pentru că anul viitor noi cocoșii suntem pe locul 2. Suntem aproape lideri, lideri, clar mult mai bine decât acum. În primul și în primul rând, legat de terminarea acestui an. Anul prin care am trecut este foarte, și prin care încă trecem, de fapt, este foarte important, nu atât că e an de iepure și urmează dragon, ci pentru că anul acesta, din punct de vedere al metafizicii chineze, se încheie ceea ce se cheamă perioada lui 8. În metafizica chineză, noi funcționăm pe cicluri din astea de 20 de ani, de 60 de ani, de 180 de ani. Din 20 în 20 de ani se numește o perioadă. Ultimii 20 de ani, acesta fiind ultimul an din acest ciclu, a fost perioada lui 8. Urmează perioada lui 9, din 4 februarie 2024 urmează să înceapă. Ei bine, dacă ne uităm în istorie, o să vedem că din 20 în 20 de ani, fix la schimbările de perioadă, se produc global niște fenomene. Fenomene care nu sunt neapărat plăcute, din păcate. Vorbim despre conflicte, vorbim despre războaie, vorbim despre cutremure, vorbim despre erupții vulcanice. Chiar azi dimineața am văzut că în Islanda sunt niște probleme deosebite pe tema asta. Vorbim de lucruri care de obicei erau dorminde. Știi? Și clocoteau acolo un pic în suc propriu și fix la schimbarea perioadei ele explodează. Și gândește-te că la trecerea asta de perioadă avem conflictul din Ucraina, care era și el mocnit acolo și a răsărit. Avem conflictul Israel-Palestina, care era, știm foarte bine, mocnit, că nu e o chestie nouă, nu ne-a luat în surprindere, dar uite că acum a explodat. Nu mai știu eu ce urma în China, Taiwan și ăla este mocnit. Vedem că n-avem voie să facem așa. Un breaking news. Uitați-vă cu atenție la vedem ce se întâmplă pe acolo. Pe urmă, legat de partea economică, lucrurile tind să fie extrem de afectate la schimbare de perioadă, în sensul că apar întotdeauna breșe economice, apar viziuni disparate între clasele sociale, întotdeauna apar, în trecut apăreau la schimbări de perioade, revoluții, mișcări sociale, tot felul de lucruri. Și eu spuneam așa, să ne ferească Dumnezeu să se schimbe perioada într-un an de alegeri. Ei, ce să vezi, se schimbă perioada într-un an de alegeri.
Sunt toate. La noi cel puțin, Deci, toate. Păi, Da. în Europa, că alegerile europene Cu siguranță. sunt pentru toată Europa. Absolut. Mă gândesc că e o treabă Absolut, importantă. așa încât alegerile care vor urma sunt nu importante, extrem de importante. Extrem de importante, pentru că ceea ce se decide acum pune amprenta pentru toată perioada lui nouă, pune amprenta pentru următorii 20 de ani. Da. Pe lângă faptul că mi-ai dat așa o stare, un fior, spunându-mi că în general Ajung și la de bine. Ajung și la de bine. Da. Stau cu minte, mai spune. Bun, deci se termină 8. Începe 9. Ce înseamnă asta? Ce înseamnă 9, de fapt? O să te bucuri. Și sincer și eu mă bucur foarte mult. Perioada lui 9 este o perioadă în care, și nu vreau să sune sub nicio formă cataclismic ce spun, se încheie supremația masculină și începe supremația feminină. În mod tradițional, perioada lui 9, gândește-te că ea se repetă odată la 180 de ani. Dacă stăm să ne gândim, întotdeauna este o perioadă de renaștere a femeii. Femeia va veni la putere. Odată cu anul 2024, cel puțin timp de 20 de ani, o să vedem o renaștere a vocii femeii, a puterii feminine, a prezenței feminine în economie, în politică, în artă, în istorie, în absolut orice capitol important al umanității. Și asta vine și aduce o energie preponderent yin. Această energie preponderent yin este cea care ne îndreamnă în primul rând către highlight-ul perioadei lui 9, care este educația și dezvoltarea. În următorii 20 de ani, și asta îți fac pariu că rămâne filmat, deci avem dovezi, dacă e spic de prost, e clar că am belit-o, pe românește, dacă îmi permit să zic așa. Ideea e simplă. În perioada lui 9, educația, cercetarea, dezvoltarea științifică vor fi revoluționare față de tot ceea ce s-a întâmplat în ultimii 80 de ani. Asta e extraordinar. Nu știu ce o să cea mai se bună inventeze. veste pe care am auzit. Nu știu ce o să se inventeze, că nu știu. Probabil știu, eu pot să presupun inteligențe artificiale, tot felul de lucruri foarte interesante, dar cu siguranță ceea ce se va întâmpla va fi revoluționar. Toate viețile noastre până se va termina perioada lui 9 vor fi cu siguranță reconfigurate și revoluționate. Al doilea lucru cu care vine perioada lui 9 și pentru mine este o bucurie absolut enormă, pentru că îmi place să am grijă ca oamenii să fie bine, este dezvoltarea extremă a tehnologiilor medicale. Se vor descoperi cu siguranță, sau, poate au fost deja descoperite și vor ieși la suprafață și vor fi disponibile pentru publicul larg, o grămadă de leacuri, o grămadă de remedii medicale, evident, tratamente și tot ceea ce este necesar pentru a face ca, mari monștri în mințile noastre și în medicină, cancerul și toate cele să fie... Bolile cardiace, sigur, să fie bolile mentale. Mult mai bine manageriate. Asta clar, 100%. Și mai avem un aspect pozitiv al perioadei lui 9, după care, din păcate, trebuie să le zic și pe alea mai puțin bune, dar hai să terminăm cu ceea ce este bun. Al treilea aspect, și e foarte important din punctul meu de vedere, este un nivel amplificat al conștiinței spirituale a omenirii. Perioada lui 9 este perioada de foc. Corespunde elementului foc, corespunde trigramei focului. Focul ăsta, repet, vine odată la 180 de ani. În mod de fiecare dată când vine această perioadă de foc, întotdeauna se întâmplă o revoluție spirituală, o răsturnare a valorilor, a situațiilor înspre bine. Asta nu înseamnă neapărat că, apar mai multe biserici sau nu trebuie să vedem asta din perspectiva credinței oficiale, ci din perspectiva conștiinței umane. Oamenii se vor îndrepta tot mai mult către lucruri care până mai acana erau văzute ca empirice, dar în realitate sunt cât se poate de demonstrat. Puterea meditației, puterea relaxării, puterea respirației controlate, puterea vizualizării. Am rămas absolut uimit, dacă îmi permiți, a rugăciunii. Absolut. Să stai acolo cu lumânărică și să spui: Tatăl nostru e fundamental. Am văzut la televizor acum 2 zile și am rămas uimit un reportaj extrem de exacerbat și umflat despre faptul că într-o școală copiii au fost învățați să respire profund și să se relaxeze prin respirație. Da, a fost dată afară acea profesoară și s-a deschis anchetă și la respectivul post foarte respectat, by the way, s-a spus că meditația în sine și mai ales meditația prin respirație poate să genereze anxietate și panică. Băi, fraților, vă spun ca specialist, psihoterapeut, că sunt și eu pe acolo. Dimpotrivă,
Ca tratament pentru anxietate, panică, depresie și mai departe, recomandăm respirația controlată, recomandăm relaxarea controlată. Că o numești meditație sau relaxare, este exact același lucru. Una dintre cele mai anxioase persoane pe care le-am văzut, e o tipă pe care o urmăresc, asta e, îmi plac podcasturile, nimeni nu-i perfect. Foarte bine. Și a scris pe încheietura mâinii, just breathe. Exact. Nu uita să respiri. Respiră, e cel mai important lucru. Cred că, da, sunt șocată de ce spui. Și lucrurile astea se întâmplă în general, din păcate le-am văzut pe aici prin țară, nu știu de ce și nu-i problema mea să analizez, dar în general la nivel global nu o să mai vedem povești de genul ăsta. La nivel global deja avem demonstrații clinice cu studii absolut irevocabile despre, și se aplică by the way și la noi în spitalele de psihiatrie, relaxări controlate, tehnici de respirație și tot felul de lucruri. Psihologii sunt formați și antrenați și eu am avut marea șansă când am făcut facultatea de psihologie să am profesori deschiși, nu neapărat către ocultism sau paranormale, ci deschiși către nou. Asta e cel mai important. Acum nu putem să murim cu Freud de gât. Respirația nu e nouă. Știu. Sfântul Grigorie de Palama a inventat, știi, cu rugăciune cu respirație. Absolut. Doamne Iisuse Hristoase, ții exact cum fac psihologii, 4, 3, 8 sau exact. Cum se cheamă. Exact. Este exact rugăciune și respirație și este de sute de ani, de mii de ani. Sfântul Arsenie Capadocianu, de asemenea, iarăși, care a venit și a analizat psalmii din punct de vedere ezoteric și spunea, întotdeauna când citiți psalmi, respirația să fie în mintea voastră și să respirați profund și expirația să fie de cel puțin 2 ori mai lungă ca inspirația. Astăzi știi ce știm? Respirația în care expirația e dublă față de inspirație se numește respirație anxiolitică, adică este cea prin care eliminăm orice urmă de tensiune din corpul nostru. Empiric, neempiric, Sfântul Arsenie Capadocianu știa chestia asta. Deci da, nu sunt noi, dar pentru psihologie, crede-mă, sunt revoluție. Pentru că sunt foarte mulți oameni care au o mică problemă cu chestia asta. Cunosc spitale din București la care au fost date jos iconițele din saloane pe principiu că promovează delirul mistic. Da, adică sunt viziuni și viziuni care țin de oameni. Dar la nivel global, lucrurile vor evolua într-un mod absolut extraordinar. Lumea se va putea exprima mult mai liber în credințele lor și vor observa oamenii, în primul rând, îmi permit să spun asta, deci poate va suna haios. Dom'le, rugăciunile lor vor primi răspuns mai ușor, parcă, decât până acum. Pentru că crescând acest nivel al focului, care intră în rezonanță cu focul nostru, puterea rugăciunii, credința, asta sunt tot foc, da? Ele vin și acționează mult mai repede. Și atunci astea sunt părțile bune. Unde sunt părțile rele? În perioade de foc, de obicei, avem mici probleme cu apa. Știm și noi, apa stinge focul, apa tinde să se evapore datorită focului, cam la fel este și fluxul în energie. Și apa asta în hărțile noastre și în viețile noastre reprezintă gândirea și emoțiile. Asta înseamnă că noi poate va trebui să lucrăm un picuț mai mult pe autocontrolul mental și pe modul în care noi ne gestionăm propria gândire. Și aici mie îmi place foarte mult, dincolo de psihologie și psihoterapie, că nu toată lumea are timpul, banii sau cheful să meargă la un psiholog. Deși cei mai mulți dintre noi am avea nevoie. Eu personal nu am ascuns niciodată că am avut nevoie și mi-a făcut bine, adică și sunt mândru de asta. Da, normal, și eu cred asta. Eu am mers foarte mult pe o filozofie care mie mi-a plăcut extrem de mult și care zic eu că se va dezvolta, și anume filozofia stoică. Filozofia stoică de la Zeno din Citium până la Seneca, Epictet și Marcus Aurelius a pus bazele până la urmă terapiei raționale emotive a lui Albert Ellis, care a fost un monstru sacru al psihologiei. El s-a bazat pe budism și pe stoicism. Și am zis, ok, hai să citesc și eu chestia asta, știi? Și am văzut că stoicismul și budismul, cu toate metodologiile lor de meditație, de non-atașament, de detașare, de, acceptarea a ceea ce se întâmplă, a trăitului aici, acum, în prezent, vin și aduc nu numai o filozofie frumoasă și drăguță de citit și de colecționat în raft, ci pur și simplu funcționează. Și am dat la un moment dat, acum niște anișori, peste o cărticică a lui Epictet, discursuri, și el spunea așa, indiferent când ești născut, indiferent unde ești și când ești și citești aceste scrieri, și poate eu sunt dus de mult în alte meleaguri, vei observa că îți vorbesc direct.
și n-am înțeles ce vrea să transmită omul până când am continuat. Zici că se referă la era prezentă. Filozofiile sunt de două feluri, după părerea mea. Filozofii și filozofii aplicabile. Stoicismul și budismul sunt aplicabile. Și o să vezi că se vor dezvolta. Îți fac pariu pe cât vrei. Bun, hai să ne întoarcem la foc. Focul ăsta aduce problemuțe astea emoționale. Probleme de autocontrol. Probleme care se vor revărsa foarte mult în modul în care umanitatea vede relațiile, uniunile dintre oameni, sexul și interacțiunea umană. Vom fi martorii unei revoluții complexe la nivel de imagini de sine, la nivel de trăire de sine, de emoție și de gândire pe tot ce ține de relații. Vom fi mai egoiști, mai în centrul existenței noastre? Vom fi mult mai focalizați pe latura materială, să spunem așa, și vom încerca să ne împărțim viața în pătrățele foarte bine măsurabile. Ceea ce poate să pară că intră în conflict cu ce am spus înainte, dar nu are niciun fel de treabă. Ține de traiul nostru. Oamenii nu vor mai merge atât de mult pe romantismul frumos și drăguț care, unește suflete, ci vor merge foarte mult pe pragmatism și pe a arăta ceva. Demonstrativul este cuvântul de ordine a relației și atunci vor crește foarte mult numărul de relații bazate pe valori narcisice, dacă pot să le numesc așa, va crește foarte mult numărul de oameni tulburați un picuț în narcisismul și în histrionismul lor și atunci colegii mei, eu nu mă ocup de asta, dar colegii mei care se ocupă de psihoterapia cuplului, a relațiilor, a sexualității, le va merge foarte bine în următorii 20 de ani. A doua problemă cu focul, din păcate, este legată de arme. Este legată de pistoale, este legată de industria armamentului și de războaie. Va fi o perioadă care va vedea mult mai multe conflicte militare decât perioada lui 8. Asta 100%. Pentru că întotdeauna în perioadele de foc se întâmplă chestia asta. Și o să mă întreb bine și e bătut în cuie, nu putem să facem nimic? Evident că putem să facem. Poate că eu nu, tu cu siguranță ai un cuvânt care contează și are greutate. Dar poate că nici acolo nu e suficient. Pentru că odată cu perioada lui 9, specialiștii militari chinezi spuneau așa: ceea ce trebuie să se schimbe este conștiința și modul de a vedea lucrurile al căpetenilor noastre. Adică dacă avem noroc să avem conducători buni, și nu vorbesc doar pentru România, vorbesc global, cu siguranță vom putea evita cât se poate de mult conflictele militare. Dacă nu, nu. Dar în orice caz vor fi mai multe. Asta clar și 100% decât în perioada lui 8. Deci nouăle ăsta e... Nouăle vine cu provocări. Vine cu o creștere spirituală, dar în același timp cu o cernere prin foc. Această cernere prin foc, ca veste bună, să știi că afectează puțin România. Adică nu vreau să să intru în stereotipiile alea cu pământul binecuvântat al Maicii Domnului, dar chiar suntem. Adică cumva noi vom fi destul de... Suntem sau de ce? Măi, suntem. Am fost acuzat că am spus chestia asta de vreo 2 ori și mi s-a spus că merg pe tipizate și pe stereotipii. Și am spus, ok, sincer, habar n-am originea acestei expresii, dar, indiferent de originea ei, suntem o țară protejată. Feng Shui-istic vorbind. Excepțional. Măi, faptul că avem Carpații ăia care, ca o, cetate, înconjură centru, protejează inima țării, faptul că avem Dunărea exact unde trebuie, faptul că avem Marea exact unde trebuie, din punct de vedere al științei Feng Shui, suntem țuți, suntem o țară super mega protejată și atunci Feng Shui, până la urmă, e o știință care are rădăcini în spirit. Deci de ce n-am fi, grădina Maicii Domnului, de exemplu? Cu siguranță vom fi mai protejați. Asta nu înseamnă că psihologic vom fi protejați. Să nu uităm perioada oribilă prin care am trecut și care psihic ne-a afectat pe toți extrem de mult. Așa e. Știi? Da, acum hai să vedem și soluții. Deci se termină un an, care e un an, nu mai e mult din decada asta, din cei 20 de ani despre care ai spus, nu mai e mult. 3 luni. Iată, mai puțin. Ziceai că în februarie. Da, pe 4 februarie. Da, 2 luni și ceva. Da, e puțin. Adică e clar că trebuie să ne pregătim, să ne facem așa un... Cel mai important lucru e să previi, nu să tratezi. Cele mai bune soluții, și am să permit, dacă toți suntem în premieră, cu predicțiile pe anul ăsta, să dau soluțiile cele mai concrete.
Dar e important ca aceste soluții să fie aplicate până în 4 februarie. De ce să facem? Stai așa. În 4 februarie începe odată perioada lui nou, începe anul dragonului de lemn. În 4 februarie începe? Da. Bun. În 4 februarie încep amândouă deodată frumos, așa, în forță. Exact cum trebuie, în forță. Sigur că poți să aplici soluții și după 4 februarie, dar e ca atunci când aștepți deja să faci puroi, știi, la o boală ca să iei. Mai bine tratezi înainte și nu mai ajungi la antibiotic, știi, cam așa este toată treaba. Și am să vă dau astăzi 3 tipuri de soluții. Soluțiile care, după părerea mea, sunt cele mai bune pentru fiecare dintre noi și țin de feng shui, țin de ce să pui, unde să pui în casă la tine, astfel încât să promovezi un flux mult mai ok al energiei. A doua soluție se cheamă date imperiale de activare și am să vă dau 2 date. Datele imperiale ce sunt? Gândește-te că pe vremea respectivă împărații nu făceau nicio mișcare semnificativă militar, economic, politic, fără să li se calculeze de către acea hoardă de astrologi pe care o aveau. Și noi am învățat de-a lungul timpului să calculăm niște date de activare în care, într-o anumită zi, la o anumită oră, faci o anumită chestie și pur și simplu timp de o lună, 2, 3, un an, 2, 3, în funcție de tipul de dată, ești un picuț mai protejat. Și am să vă dau 2 astfel de tipuri. Iar al 3-lea tip de soluție, dacă îmi permiți, aș vrea în 3 cuvinte să o trec prin toate cele 12 zodii, ca fiecare, adică avem tot tipul de lume. N-aș vrea să o generalizez așa mult. Și eu vreau asta. Aș vrea un pic să o particularizez pentru fiecare zodie în parte. Știi? Perfect. Și astea sunt cele 3 tipuri de soluții până la urmă. Feng Shuistic e foarte simplu. În Feng Shui vorbim de energie care circulă prin casele noastre, prin firmele noastre, prin sediile noastre, da? Prin spațiile noastre. Toate spațiile noastre. Bun. În toate spațiile astea, energia poate să fie de 2 feluri. Energie dinamică și energie stagnantă. Energia stagnantă, în mod evident, că nu este bună. Energia dinamică, dar extrem de învolburată, să-i spunem hiperdinamică, nici ea nu este bună. Energia trebuie să fie just right. Știi, cu cei 3 purceluși. Ce să fie just right. The porridge is just right. Să nu fie nici stagnantă, nici să se miște prea repede. Și chinezii ăștia au zis, ok, să fim creativi. Și au spus așa, energiei stagnante sau hiperdinamice îi spunem stele negative, energiei care este just right îi spunem stele pozitive. Și stelele astea, adică tipurile de energie, în fiecare an își schimbă locația în spațiile în care noi ne petrecem viețile, în fiecare lună își schimbă locația iarăși, dar asta mai puțin ne influențează. Și avem așa, fiți foarte atenți. Anul acesta, în centrul caselor, spațiilor, sediilor, firmelor, whatever, se află ceea ce se cheamă steaua 3. Steaua 3 este steaua certurilor, a scandalurilor, a disputelor, a neînțelegerilor de orice fel. Bun. Ea se poate trata, să spunem așa, foarte ușor, folosind energia focului. Energia focului înseamnă serverul, dacă ești la o firmă, calculatoarele, culoarea roșie, zonă iluminată puternic, corpurile de iluminat, lumina naturală. Astfel încât asigurați-vă că în centrul casei o să aveți ceva roșu, că e covorașul, că este canapeaua, că este decorațiunea de la birou, că e whatever ce-o fi. Sau că zona nu e niciodată întunecată, să fie o zonă bine iluminată, asta nu înseamnă că stai cu lumina aprinsă seara, dar în general să fie o zonă bine iluminată. Asigurați-vă că în centrul casei întotdeauna există curățenie, ordine, să nu existe clutter, să nu existe praf prea mult, să nu tot felul de lucruri. Faceți chestia asta, ați tratat steaua 3. Este atât curățați, de simplu. Luminați, puneți covor roșu. Puneți roșu. Că-i covor, că-i decorațiune, că-i ce-o fi roșu, roșu, în centru. Da? Bun. A doua energie sau stea negativă, cea mai negativă din fiecare an, este faimoasa steaua 5. Această stea care aduce dezastre, care aduce nenorociri, care aduce tot felul de lucruri de care nouă nu ne place. Și în anul viitor, în anul dragonului, steaua 5 se află în vest. Da? În vest. Ceea ce înseamnă că vestul din casele noastre, din firmele noastre, din sediile noastre, trebuie să fie tratat ca și cum este un bebeluș cu nevoi speciale.
Nu avem voie anul viitor să facem renovări semnificative în sectoarele vestice ale caselor noastre. Adică, nu spargem pereți, nu dăm cu bormașina. Și o să mă întrebe lumea, bun, și eu vreau să-mi pun un tablou, ce fac? Îl pui cu scotch dublu adeziv, îl pui altfel, găsești o soluție. Eu am o vorbă, știi, că întotdeauna vor exista critici. O să zic că, dacă ai ajuns să vorbești de chestii de-astea. Păi, testează. Nu mă crede. Du-te la anul și dă cu ciocanul, înveți și vezi ce se întâmplă. Deși nu recomand chestia asta, pentru că chiar se întâmplă lucruri. Și atunci ideea este simplă. În afară de faptul că nu facem renovări semnificative în sectorul vestic, este foarte important să și remediem acest sector. Și el se remediază folosind elementul metal. Elementul metal înseamnă orice fel de obiect din metal sau o statuetă, un bănuț, orice statuetă, bănuți, dacă ai, uite, o vază, am o prietenă amforă care este pasionată de tot felul de săbiuțe, chestii, și pune panoplia aia de niște săbiuțe în vest, sau poate ai un vas în care ții tu ceva, poate ai un cuier, că poate vorbim de un birou, nu poți să te duci la omul de afaceri și să-i pui zdrângănele pe acolo, că nu merge așa ceva. Și atunci, dar acum sunt tot felul de elemente de decorațiune din metal. În orice magazin și poți să-ți iei ce vrei tu de la birou, cuier, absolut orice, dar să fie metalic. Da? Bun, în vest. În vest. Și ai rezolvat și Steaua 5. Ce să vezi? Excepțional. Deci am înțeles că dacă vrei să-ți protejezi casa, spațiul, locul, trebuie să ai grijă de Steaua 3, cu lumină și roșu. Și foc, roșu, neapărat. Foc, ca să te protejezi de Steaua 5, a dezastrelor și a lucrurilor Nu renovezi și aduci metal? Nu renovezi, cel puțin anul viitor, dar pui lucruri de metal. Absolut. Dar găsești o amforă, o statuetă, un clopot, orice chestiune care e de metal. Bun. Și? În rest, atenție, să nu se înțeleagă greșit că lumea se sperie un pic prea mult de Steaua 5. Poți să ștergi praful, poți să dai cu aspiratorul, poți să faci curat, nu lași zona respectivă în mizerie. Doar nu dărâm pereți, nu bați cuie, nu faci renovări din astea semnificative, fundamentale. În rest, îl tratezi ca pe un spațiu normal al casei. Apoi, următoarea steluță negativă este Steaua 7. Steaua 7, care anul viitor se va afla în sud. Ce face Steaua 7? Ea face 3 lucruri rele. În primul rând aduce furturi, tâlhării, în al doilea rând aduce incendii, focuri, și în al treilea rând aduce scandaluri relaționale, să spunem așa, da? Și spune boli intime. Da? Ca să scăpăm de energia acestei stele, în principiu este foarte, foarte recomandat să nu aveți neapărat dormitorul sau capul în dormitorul vostru în direcția sud. Dar de multe ori nu poți să eviți chestia asta. Și atunci trebuie să tratăm această stea. Și ea se tratează foarte simplu. În primul și în primul rând ne asigurăm că în zona sudică nu se află foc. Deci dacă cumva aveți și o dormitor sau ce-ți avea, evitați excesul de roșu, evitați hiperiluminarea, evitați excesul de foc și puteți să mitigați efectele acestei stele folosind energia apei. Că e un acvariu, că e o vaza cu flori din casa ta, ți-o pui în zona sudică, că îți folosești extrem de mult culoare albastru sau chiar culoare negru, sunt unii cărora le place foarte mult în decorațiuni, este absolut minunat. Singura bubă cu steaua asta este pentru persoanele care au bucătăria în sudul casei anul viitor. Sigur că nu pot să fiu tembel și să le spun nu mai folosi bucătăria în 2024, că nimeni nu o să facă chestia asta. Și atunci trebuie să aveți mare grijă. În momentul în care aveți bucătăria în sectorul sudic, să vă asigurați ca în bucătărie, da, să existe întotdeauna, fără niciun fel de dubiu sau excepție, o distanță, o diferențiere între aragaz cuptor și chiuvetă. Să nu fie lipite una de alta. Da? Pentru că altfel există tot felul de mici riscuri, să spunem așa. Da? Apoi, mai avem o singură stea. Da? Și după aia vă zic și unde stelele bune. Ultima pe care o avem de analizat este Steaua 2. Steaua 2, care este Steaua bolilor. Steaua 2, care este Steaua bolilor, se află în sud-est anul care vine. Așa. Bun, ce înseamnă asta? Că stăm în sud-est și ne îmbolnăvim? Nici pe departe, mai ales că puterea ei, odată cu noua perioadă, începe să scadă. Dar încă ea ne aduce boli și probleme. Și există un singur mod
foarte simplu de a scăpa de energia acestei stele, de a folosi la fel ca și la steaua 5 elementul metal. Mai ales dacă sud-estul este sinonim cu dormitorul. Da? Adică orice fel de statuetă, decorațiune, vază, birou, cuier, orice ar fi din metal. Și uite așa foarte simplu, doar punând niște lucruri, fără să facem niciun fel de cheltuieli, putem să ne folosim de ce avem deja în casă, dar facem chestia astea până în 4 februarie, da? Să ne prindă anul nou cu remediile deja puse, putem să scăpăm de niște că eu mă influențe. gândeam acum cum e la mine acasă, cum e la mine la radio, ce trebuie să cumpăr repede. Asta făceam, calculam, de-aia mă uitam așa pe pereți puțin. Bun. Eu am spus la radio, dacă vreți să mă ofer cadou să vă fac feng shui. Abia aștept. Da? Nu e nicio problemă. Acum, hai să vorbim și de stelele bune. Pentru că, odată cu perioada lui nouă, se schimbă și cea mai bună stea din parcare, să zic așa. Până acum știi toată lumea, steaua 8 ne aduce bani, ne aduce prosperitate. Ei bine, steaua 8 nu mai este la fel de puternică, ba dimpotrivă e destul de ramolită anul viitor și de anul viitor încă 20 de ani. Dar cea mai importantă stea, care devine steaua principală a prosperității, a succesului, a armoniei, a sănătății, a echilibrului, este steaua nouă. No. Da? Nouă. Îmi place cum sună. Nouă oamenilor. Nouă, da? Exact. E un sinonim frumos. Și acest nouă, anul viitor, se află în sud-vest. Ceea ce înseamnă că sud-vestul devine cel mai important sector care trebuie folosit. Fă treabă în sud-vest. Nici nu contează până la urmă ce remedii pui și nu pui. Important e ca în sud-vest să existe dinamism, să existe mișcare, să existe treabă. Nu lăsa sud-vestul să fie nefolosit, prăfuit, vai mama lui. Dacă există posibilitatea să-ți plasezi fix biroul în care lucrezi în sectorul sud-vestic, fă chestia asta. Dacă ai prin casă, acvariu cu pești, pune-l în sud-vest anul viitor. Dacă ai, o zonă în care faci activități, dansezi, ai o sală de dans, fă-o în sud-vest. Cu cât faci mai multă activitate în sud-vest, cu atât stimulezi mai mult circulația acestei energii a stelei nouă și stimulezi, bineînțeles, starea de bine și prosperitatea. Ea se activează în mod tradițional folosind apă statică sau dinamică preferabil, că e acvariu cu pești, că e fântânică de interior, că e whatever. Nu contează. Important e să activezi acolo. Da? De aceea cei care au intrarea în casă în sud-vest vor vedea că anul viitor le va merge financiar mult mai bine decât în anii trecuți. Pentru că ușa se tot deschide, se tot închide, acolo este ceea ce noi numim gura ciului. Pe acolo intră energia și acolo dinamismul va crește la niște cote absolut extraordinare. Da? Și asta e foarte important. Apoi, dincolo de asta, avem steaua 1, care este a doua cea mai importantă stea pentru anul viitor și se află în est. În est, la fel, avem grijă să folosim spațiul, să fie dinamic, să fie mișcător, să existe formațiune de apă dinamică, fântânică, vas cu, apă și flori, ce-o fie, acvariu cu pești, whatever, biroul, serviciu de contabilitate, zona în care ne mișcăm, este ideal să fie. Să nu lăsăm zona nefolosită. Da? Pentru că stelele 9 și 1 sunt, dacă vrei, cuplul de putere al anului viitor. 9 steaua principală a banilor în prezent, 1 steaua principală a banilor viitori și a investițiilor. Și până la urmă contează să fim și prosperi. Mai mult decât atât, pentru perioada lui 9, steaua 9 și steaua 1 prind și veleități vindecătoare și vin cu capacitatea asta de a ne aduce mai multă vitalitate, nu neapărat te vindecă, acum să nu vorbim bălării, dar îți oferă un plus de vitalitate. Și asta se traduce de obicei în corpul nostru printr-o imunitate puternică. Așa încât sud-vest și est, cele mai importante sectoare, cea mai bună energie, asigurați-vă că faceți chestia acolo. Ce ne facem cu casele în care mai avem sectoare lipsă? Bad karma. Nu putem să le avem pe toate. La un moment dat există posibilitatea să-ți lipsească unul din aceste sectoare. În cazul sectoarelor lipsă, n-ai cum să capitalizezi efectele benefice ale lor. Pe scurt, cumpărați-vă accesorii de metal, luați-vă un acvariu și aveți grijă, uitați-vă la podcastul ăsta de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori, până când faceți lucrurile așa cum a spus Rizvan. Și chiar dacă nu cumpără,
Importantă. Ce aveți în casă. Ce aveți, foarte bine. Că mulți oameni poate nu au cum să cumpere sau nu vor să investească sau nu au unde să pună, pur și simplu. Dom'le, muți, ai un cuier de metal undeva, pune-l frumos în vest unde este Steaua 5. Da, uite, de exemplu, mă gândesc să mut acvariu. După ce mi-ai spus, noi avem un acvariu, mă gândesc, el pune-l este... în sud-vest. Da. Sau locul 2 spre întâi în est. Da. Neapărat. Cred că acolo e. Dacă e acolo, lasă-l acolo. Este absolut minunat. Cred că acolo e. Trebuie să măsor un pic, să mă duc cu busola să văd. E foarte simplu. Pentru cei care poate nu vor să-și ia acvariu, există fântânică de apartament. Foarte accesibilă și ca preț și micuță și se poate pune, se mișcă apița, arată drăguț. Adică sunt soluții. Dacă chiar vrei să faci ceva, sunt soluții. Astea sunt soluțiile legate de stele. Dar am zis că există ceea ce se cheamă date imperiale. Și vreau să vă dau 2 date în premieră. Sigur, le-am mai dat la conferința pe care am susținut-o, dar aia e private event. Aici, pentru toată țara și pentru tot publicul și de ce doar toată țara bine. Să nu ne limităm. Așa, scrieți cu atenție. 2 date imperiale. Hai să dau 3. 3. Hai să dau 3, Generosul. că mi-a mai venit una. Așa. În primul rând, foarte scurtă introducere. Povestea așa, știi cum avem și noi vorba românească, domne, ceasul rău, pisica neagră, la fel există la chinezi, ei au exact invers. Ceasul, dacă pot să zic așa, ceasul cu pisica albă, știi? Peștișorul de aur. Ei nu merg atât de mult pe aoleo, s-a nimerit să fie momentul ghinionist, ci ei merg pe aoleo, s-a nimerit să fie extrem de norocos. Și ei sunt de-a dreptul obsedați în modul cel mai bun și non-peiorativ, atenție, de a găsi momentele astea de aur, de a găsi clipele astea absolut extraordinare. Și există o metodă care se numește metoda în 60 de pași a lui Dong Xinghua de a calcula date imperiale. Sunt acele momente, nu le-aș numi chiar clipe, pentru că sunt intervale de 2 ore, basically, în care sincronicitatea face ca într-un anume sector al casei tale sau unde te afla tu să fie doar energie pozitivă. De un anume fel. Că ei nu caută, ok, e foarte posibil ca aici unde ne aflăm noi acum să fie o energie perfect pozitivă, dar ei caută să fie toate tipurile de energie pozitivă și toate să fie pe un domeniu, știu eu, relații, amor, bani, sănătate, ce-o fi. Și am să vă dau 3 date. O dată imperială pentru partea de prosperitate și succes, o dată imperială pentru sănătate și vitalitate, că eu cred că e mai importantă decât orice. Corect. Și o dată imperială pentru că știu ce urmează, pentru armonie relațională. Asta nu știam dacă să o dau, dar prefer să o dau decât să nu o dau, că până la urmă ideea e simplă. Toate aceste date nu au reacții adverse, nu au contraindicații, nu au interacțiuni. Eu am o vorbă, în cel mai rău caz nu se întâmplă nimic, în paranteză nu observi tu că se întâmplă. Dar dacă e să se întâmplă numai și numai lucruri bune. Și țineți minte, toate sunt până în 4 februarie, pentru că pe noi ne interesează să prevenim, nu să tratăm. Data imperială pentru activarea prosperității, a succesului și a fluxului dinamic al energiei yang, al prosperității în viețile noastre, este data de 12 decembrie. Da. Indiferent unde vă aflați, în orice oraș, în orice țară, se aplică exact cum spun. Deci 12 decembrie, ora 11:30 dimineața, da. Sector sud-vest. Deci 12 decembrie, bun. 11:30 dimineața, sud-vest. Ce înseamnă asta? Hai să vă explic. Dom'le, pe 12 decembrie, pe la 11:30 dimineața, oriunde te-ai aflat tu, nu trebuie să fii la tine acasă. Poți să fii la birou, poți să fii în câmp, poți să fii oriunde, dar trebuie să ai un picuț, o busolă la tine. În telefoane, de obicei, majoritatea avem o aplicație. Și vezi unde este sud-vestul ăsta, domnule. Da? Și tu stai frumos cu spatele la sud-vest. Cu spatele, atenție, la sud-vest. Da? Da. Excepție dacă mergi, dacă ești în mers, dar asta e o complicație și nu vreau să o aduc neapărat acum în față. Când mergi pe direcție. Dar dacă stai și ești oriunde, ești la radio, ești în casă, ești la prieteni, stai frumos cu spatele la sud-vest, timp de 5, 10, 15 minute, cât îți permite timpul și cheful, și pur și simplu spui așa: sunt receptiv la tot fluxul dinamic al prosperității universului. Da? Și dacă te ajută și ești o persoană care îi place să vizualizeze, recomand să-ți imaginezi
ce înseamnă pentru tine prosperitate. Pentru unii înseamnă teancuri de bani. Pentru alții înseamnă să stea întinși pe o plajă cu un, știu eu, un cocktail bun acolo. Pentru alții înseamnă să aibă o chitară bună. Pentru alții înseamnă ce înseamnă. Da? 2 minute, 3, 5, 10, 15 minute, cât ai timp. Dar foarte important, 12 decembrie, 11:30 dimineața, sud-vest. Da? Asta este pentru prosperitate. Hai să vedem pentru vitalitate și sănătate, cu mențiunea că asta nu e o dată vindecătoare, este o dată care îți promovează fluxul energiei vitalității și implicit al imunității și al rezistenței organismului și este foarte important. Și data este tot în decembrie, dar e mult mai simplu de reținut că este fix pe 24 decembrie, deci este cu o zi înainte de Crăciun, exact în ajunul Crăciunului și este la ora 21:30. Deci e un picuț mai pe seară. 24 decembrie, 21:30, direcția este est. Ce vom face? Vom sta frumos cu spatele la est, pe 24 decembrie la 21:30 și vom spune ceva de genul. Sunt pe deplin receptiv la toată energia vindecătoare și la toată vitalitatea Universului. Și 2, 3, 5, 10, 15 minute vizualizezi ce înseamnă pentru tine sănătate și vitalitate. Poate ai deja ceva și te vizualizezi sănătos. Poate pentru tine înseamnă să ai puterea să te trezești mult mai devreme, să te culci mai devreme, să dormi bine, să fii mai slăbuț, da? Că, și grăsimița nu e neapărat cea mai bună de multe ori. Orice înseamnă pentru tine sănătate. Dar atenție, menționez acum ca să nu uit. Datele acestea sunt personale, adică tu faci pentru tine. Oricât de mult ți-ai iubi soțul, soția, mama, tatăl și așa mai departe, mai simplu e să-i le dai lor data să facă pentru ei și tu faci pentru tine. Da? Deci foarte important, 24 decembrie, 21:30, est. Și a treia dată, care e fix în prag de an al dragonului, este o dată foarte șmecheră și vreau să vă explic de ce. Ea, în mod normal, dacă ne uităm în tratatele vechi și mai departe, o găsim încadrată la data de armonie și echilibru în relații. Și era inițial, împărații primeau astfel de date ca să se înțeleagă bine cu concubinele lor, că aveau multe. Și având multe, respectivele, probabil că între ele se mai nășteau anumite mici orgolii și e de înțeles până la urmă, foarte sitcom style așa. Și ei primeau aceste date prin care el intra în armonie cu toate și toate intrau în armonie între ele. Dar s-a observat în timp că aceste date, că de asta le și dau de fapt, sunt foarte bune pentru orice fel de relații. Pentru că mai avem șefi, mai avem colaboratori, mai avem colegi, mai suntem țări între noi, mai suntem, știu eu, granițe, grupuri de interese. Da. Exact. Armonia e bună oricând, oriunde, între orice fel de persoane. Și eu merg pe ideea asta cât se poate. Sunt total anticonflictual. Nu-mi place deloc conflictul. Mi se părea și mie normal odată, dar să știi că timpul mi-a demonstrat că multă lume nu e așa. Nu, oamenii sunt destul de conflictuali. Exact. Și aș vrea să vă recomand o dată care este fix în prag de an nou chinezesc, 2 astrologic. Sau 3? 4 chiar. Chiar 4? Chiar pe 4. 4 februarie. Chiar pe 4. Nu o să vă convină, adică ție sigur o să-ți convină ora, pentru că știu că ești extrem de matinală, că vorba aceea... 5. Da. Yes. Ora este la 5:30 dimineața. Perfect. Este ora la care mă trezesc și merg la radio. 5:30 dimineața, iar sectorul care ne interesează pe noi este tot estul. Da? Bun. Ideea e așa, stăm frumos cu spatele la est, probabil și cu cafeaua în față, nu contează, și spunem așa: sunt total receptiv la energia echilibrului, armoniei, împăcării și a fericirii. Da. Și 2, 3, 5, 7, 10, 15 minute stăm acolo frumos cu ochișorii închiși și vizualizăm ce înseamnă, dom'le, pentru mine armonie și fericire. Înseamnă că mă înțeleg bine cu nevasta, înseamnă că mă înțeleg bine cu șeful, cu colegul, cu, furnizorii, cu cine or fi. Da? Vizualizezi tot ce înseamnă armonie și succes pentru tine. Datele astea imperiale sunt extrem de importante. Știu că poate vor exista și sceptici, e normal să fie așa, care vor zice: fugi, Doamne, de aici. Ce îmi spui tu mie că pe 12 la ora 11:30 stau și nu știu ce se întâmplă? Rog să nu mă credeți.
dar faceți-le. N-au reacții adverse, n-au nimic și veți avea numai și numai de beneficiat. Să ne gândim un lucru. Pe vremea imperială, numai împăratul avea acces la astfel de date, deci simțiți-vă imperiali și regali. După ce a picat, să zicem, perioada imperială și astrologii de la curțile respective au avut șansa să plece în exterior, taxau sume exorbitante pentru astfel de date. Le aveți pe gratis. Cam cât să mai convingem oamenii să facă ceva foarte simplu? Faceți-le. Eu le fac pe toate. Mai sunt și altele, dar cu siguranță vom mai avea ocazia. Și al treilea lucru pe care vreau să-l fac e să trecem repede, că nu știu cât timp mai avem și nu vreau să depășim, nu vreau să așa. Măi, aș vrea un picuț să trec pe fiecare din zodii și să dau 2-3 cuvinte de ordine de be careful să nu faci asta și uite ce mișto o să-ți iasă dacă faci asta. Da? Abia aștept. Fără să avem pretenția la predicții extinse și așa mai departe, sunt pentru fiecare zodie niște puncte foarte interesante. Pentru că anul ăsta, schimbându-se energia, și noi o să ne schimbăm un picuț mai mult. Și sunt anumite zodii care vor percepe această schimbare dramatic. Cum ar fi? Imediat. Și sunt zodii la care lucrurile vor fi, să zicem, mai zen. Da? Și am să-mi permit să dau zodiile în ordinea lor, da? Nu în ordinea beneficității sau mai știu eu ce, și vom vedea ce se întâmplă. Tradițional totul începe cu șobolanul. Că așa se întâmplă la chinezi. Asta e un fel de berbec. Să spunem, da, un fel de berbec. Așa. Chestia asta trebuie spusă cu voce tare sau în gând pentru cele 3 date? Foarte bună întrebare. Nu contează. Nu contează. Important e să te conectezi. Clar. Poți să spui sau poți să o gândești. Poți să o spui sau poți să o gândești. Dar nu trebuie să scuze, este super bună. E foarte bună întrebare. Bravo. Și era bine să spun eu chestia asta. Da, nu contează. În gând sau cu voce tare. Eu, în general, sincer, de fiecare dată le-am făcut în gând, pentru că pe unde mă trezesc că e vreo activare, mai sunt oameni și să mai uită că asta e bine. Deși lumea știe foarte bine cu ce mă ocup, nu am niciun fel de... cum să zic... Important e să simți și să crezi în cuvintele alea. Nici să vrei. În cuvinte, da, în tehnică nu mă interesează să crezi. În cuvintele tale, alea. Da. Sunt aici și mă conectez la toată energia, vitalitatea. Tu ai idee ce putere are mintea noastră. Uite, o să spun un lucru, așa, doar îl arunc. Eu sunt de părere că bolile, durerile, suferințele, traumele noastre, certurile, nu mai vorbesc, și aici o să doară ce spun, accidentele prin care noi trecem, toate sunt atrase de noi prin tiparele mentale de gândire pe care le avem. Ok, frate, astrolog, bun, clar, stelele, știu eu ce, vin și aduc o anumită predispoziție, conjunctură care poate să faciliteze ceva. Dar noi, nu numai că le atragem, le manifestăm. Gândește-te că sunt oameni, uite, îți dau cel mai simplu exemplu posibil. Orice om vrea să fie sănătos, da? Da. Eu cel puțin cam așa vreau. Poți să spui asta în 2 feluri. Poți să spui vreau să fiu sănătos sau poți să spui nu vreau să fiu bolnav. Sunt oameni care au o atitudine away from, vor să fugă. Nu vreau să fiu bolnav. Și începe cu nu. Și începe cu fug de. Și ăștia manifestă toate durerile pământului. Și oameni care spun pur și simplu vreau să fiu sănătos. Vreau să fiu sănătos, deci o atitudine towards something. Vor să se ducă spre și le e ceva mai bine și sunt exact oamenii aia care spun sunt sănătos, frate. Și aia sunt cei mai sănătoși. Deci există 3 moduri. A fugi spre și a fi aici acum. Da? Asta este adevărată armonie. Și o să zici, ok, dar eu nu meditez, nu trebuie. Asta este tiparul nostru. Noi nu conștientizăm 80% cel puțin din toate gândurile care ne trec prin scăfârlie. Și care cele mai multe dintre ele nu sunt neapărat pozitive. Din pricina asta eu merg pe ei și am promovat cât am putut. Că conferințe, că YouTube, că whatever, pe gratis, fraților. Luați de aici, nu mai faceți, schimbați mintea, pentru că nu toată lumea are nici timpul, nici banii, nici disponibilitatea să meargă la un psiholog. Ceea ce ar fi absolut extraordinar și nu e că îmi fac reclamă la meserie. Dar dacă aveți posibilitatea asta, e ceva, e o investiție. Înțelegi? Sau cel puțin self-development. Dezvoltă-te tu cu tine.
sunt perfect sănătos. Exact. Și hai să vedem șobolanul ăsta. Hai cu șobolan. Băi, șobolanul e sănătos la anul. Doamne Da, ajută. pentru că anul ăsta, din păcate, n-a fost neapărat cel mai bun an pentru cei născuți în zodia șobolanului. Punctele forte și pe ce ar fi bine să se bazeze șobolanul anul viitor sunt legate în primul și în primul rând de oase și articulații, da? Acolo să avem grijă, să le întărim, să lucrăm pentru ele. Oamenii de afaceri în șobolan, foarte mult noroc dacă nu împrumută bani altora. Și a treia chestie importantă pentru șobolan, mare grijă la țepe, mare grijă la oferte înșelătoare și mai departe. Citiți de 3 ori contractul, analizați de 5 ori înainte să semnați. Da? Astea sunt cele mai importante. Dar, săgeată în sus, e mai bine ca anul care tocmai trece. Da? Bivol. Mult mai bine decât anul care tocmai trece. Toți cei care sunteți în bivol, mare șansă în primul și în primul rând punctul cel mai foarte, relație, amor, sex, toate lucrurile de împreunare, de orice fel, sunt absolut pe val la capitolul acesta. Mergeți și cuceriți noi teritorii. Unde trebuie să aibă grijă ei? În schimb, la lenea care se va dezvolta fantastic și care poate să-i afecteze la locul de muncă și aici ei sunt... Lenea sau confortul? Sau lenea, confortul. Mie îmi place relaxare. să-i zic direct lene, că pentru mine e o diferență foarte clară între relaxare, confort și lene. Că mă mai simt și eu Lenea e leneș. deja cronică. Din când în când mă mai simt și eu leneș și Da, știu da. cum Confortul și relaxarea sunt de dorit. Mie îmi plac. Normal, cui nu-i Mie îmi plac foarte De-aia mult. suntem unde Da. suntem, pentru că avem canapele generoase. Ei o să pot să fie un picuț mai lene și atunci recomand să se mobilizeze, știi, să-și dea un bobârnăcel mental așa și să zică ok, mă mobilizez. Excepție pot fi leneși doar cei care lucrează pentru ei înșiși, au propriile lor afaceri și sunt 100% autonomi și au siguranța în ceea ce fac. Punct slab la nivel de sănătate unde trebuie să aibă grijă, zona gâtului, tot ce ține de infecții respiratorii, lucruri de genul ăsta. Bun. Hai să vedem ce fac tigrii. Din păcate la tigru săgeata e în jos. Nu sunt la fel de bine aspectați cum au fost anul acesta și atunci ei trebuie să se focalizeze pe 2 lucruri care sunt fundamentale. Controlul mâniei, al nervilor, mare grijă ce spui, că s-ar putea să iasă o păsărică nedorită. Și al doilea aspect foarte important, să evite ori și ce fel de, o să sune foarte ciudat, mini-infracțiune, nici măcar să nu treacă pe roșu, pe galben, pe nu știu ce, sau dacă merg cu mașina să se uite, să se asigure de 2 ori, pentru că există un risc de accidente și de mici probleme juridice. Da? Pentru tigri. Pentru tigri, strictamente și strict doar pentru anul viitor. Iepurii. Din nou săgeată în jos, pentru că nu sunt la fel de bine aspectați cum sunt anul ăsta. Nu? Se încheie anul lor și la revedere, că apare o relație destul de neplăcută energetică pentru ei în anul dragonului. Dar asta nu înseamnă că este ceva, Doamne ferește, neapărat de rău. Unde trebuie să aibă grijă iepurașii, punct sensibil, sistemul urinar, aparat urinar, acolo există mici sensibilități, iar din punct de vedere social, să spunem așa, există un risc oareșicare, să spunem așa, de a avea probleme în familie, cu copiii, cu mamele, cu tații, cu cine or fi, conflicte legate de moșteniri, de împărțirea averi, deci toate lucrurile astea se bat pe bani, probleme juridice. Și important este să nu se implice în mod direct, ci să folosească mereu terți. Asta este cel mai important lucru. Intermediar și să facă toate cele. Dragonul, deși, sigur, poți să spui că e anul lui, asta nu înseamnă că e neapărat foarte bine. Pentru că dragonii vor avea tendința să se autosaboteze foarte mult în anul care urmează. Și acest adică să se complice. Să se complice și mai mult decât atâta să cheltuie pe ce nu trebuie, cât nu trebuie, unde nu trebuie. Deci sfatul principal, fundamental, vă rog, luați aminte, dragi dragoni. Băi, ai nevoie, cumpără, întreabă-te de 3 ori. Sau lasă, eu am o vorbă, că am avut și eu o perioadă mai cheltuitoare. Lasă și tu 10 zile, 2 săptămâni și dacă și după alea 10 zile încă te mănâncă în halul ăsta, atunci poate chiar ai nevoie. Dar altfel nu te lăsa dus de impulsul momentului care credem că va fi puternic la dragoni. Da, vestea, știi care e vestea bună? Ca să cheltui, ce trebuie să ai? Bani. Asta înseamnă că dragonii o să facă bani. Dar știi, tu degeaba îi faci dacă au intrat și au și plecat. Știi? Bun. Mergem mai departe, vedem ce face șarpele.
Șarpele, bine, avem săgeată în sus pentru șarpe anul viitor, oportunități fantastice relaționale. Deci șerpii și șerpoaicele, să spun așa, care până acum poate nu au reușit să-și găsească armonia relațională, au toate șansele anul viitor. Punctul slab, mare grijă, tot ce ține de ochi, tot ce ține de văz, ochelariștii, la fel, mici accidente în zona ochilor, în zona frunții, lucruri de genul ăsta. În principiu va fi un an zen, chill, pentru cei născuți în zodia șarpelui, ceea ce e foarte ok. Dar nu același lucru putem să-l spunem despre cei născuți în cal. Caii au fost destul de binecuvântați anul acesta, dar anul viitor au mici dificultăți la nivel financiar. Dacă dragonul reușește să facă bani, dar îi cheltuie, calul săracul vrea să facă bani și observă că nu prea ies. Și în principiu, cauza acestui mic blocaj se referă doar la oamenii alături de care lucrează. Să aibă mare grijă caii anul viitor să nu colaboreze cu persoane care sunt născute în zodia dragonului sau a șobolanului. Orice colaborări cu persoane în dragon sau șobolan pentru cai va fi nefastă anul viitor. Apoi, oaia, capra, cum vrei să-i spunem, că se traduce în diverse feluri. Din nou, un an destul de zen, nu neapărat cel mai bun, important este așa, low profile. Dacă ești născut în zodia caprei sau a oii, ține capul un picuț mai plecat. Nu intra în conflicte, nu porni scandaluri. Dacă vrei să începi o afacere, asigură-te că ai cei mai buni sfătuitori în preajma ta care te pot ghida, procedural, fiscal, în toate modurile. Dacă vrei să cumperi o casă, un teren sau lucruri scumpe, analizează mai bine ofertele, pentru că riscul pentru capră este să o dea în bară cu deciziile pe care le ia. Asta este mica problemuță. Graba strică treaba. Dar în general. În general, sigur, dar la ei va fi ușor mai exacerbată povestea asta și atunci e bine să avem grijă. Bun, după aia să vedem ce face maimuța. Din păcate, maimuța e una dintre cele mai defavorizate zodii pentru anul viitor și asta în principal datorită unei slăbiciuni a vitalității, a imunității și a planului de sănătate. Și atunci sfatul principal pentru maimuță, dacă vă știți cu anumite probleme de sănătate, vă rog să le abordați și să faceți ce știți ca să se vindece, pentru că ele vor avea tendința să se agraveze. Financiar va fi ok, relațional va fi ok, partea de sănătate este cea mai importantă. Să zică lumea că mă grăbesc să ajung la cocoș, dar el vine, asta e. Slavă Domnului, nu mai este la fundul listei. Cocoșul, gândește-te că în anul ăsta în care suntem, era pe locul 11 din 12. Serios? Și s-a simțit, crede-mă. Acum este pe locul 2 din 12, ceea ce înseamnă că, iată, nativii cocoși vor reuși să-și revină un picuț mai mult. Dar, hai să zicem și unde să aibă grijă. Mici probleme juridice. Da? Deci probleme cu legea. Să aibă grijă să... Nu știu, să... Uitam să văd în ce ani sunt cocoșii. Sunt în mai mulți ani, dar depinde acum, știi. Eu sunt cocoș de metal. 1000... Eu sunt în 81 anul de cocoș. 81, da, okay. Da. Dar atenție, dacă ești născut, de exemplu, în 82, dar până în 4 februarie, când s-a făcut trecerea, ești tot cocoș. Pentru că începătorul poate să zică, ești născut în 82, deci ești câine. Păi stai, după 4 februarie ești câine. Până în 4 februarie, când anul cocoșului încă e în funcție, ești cocoș, da? Deci cocoșii, foarte bine. Au și ei tendință de a cheltui, dar la fel au și posibilitatea de a face bani. Singura bubiță, micile probleme juridice. Aveți grijă, nu faceți nimic care nu se cade să fie făcut. Adică nu vă jucați. Nu vă jucați, că dacă vă jucați nu e bine. Da? E foarte simplu. Câinele. La câine, din păcate, suntem cam pe ultimul loc anul acesta. Eu sunt câine, deci sunt pe ultimul loc. Dar avem niște avantaje. Tu ai un mare avantaj. Mare avantaj. Care câini sunt afectați? Toți câinii care își manageriază banii sau manageriază sume mari de bani sau au afaceri sau sunt directori. Câinii care se ocupă cu afaceri imobiliare, pământuri, case. Da? Câinii care sunt medici sau se ocupă cu vindecarea, medicina și toate cele. Câinii care se ocupă cu tot ceea ce ține de consilierea altora în plan financiar sau în plan de afaceri. Și ultima categorie, câinii care se ocupă cu terapii de orice formă. Deci nu doar medicii, ci și
psihoterapeuți și așa mai departe. Toți ăștia trebuie să aibă mare grijă, pentru că există posibilitatea, să spunem așa, să piardă foarte mult din energia lor vitală. Sunt mult mai ușor de vampirizat, să zicem așa, mult mai ușor pierd energia, oamenii vor veni mult mai mult către ei și asta vei observa și tu în anul care vine. Mult mai mulți oameni o să vină către tine. Vai, Ilia, hai să-ți povestesc ce s-a întâmplat. Hai să spun, dăm un sfat, spunem nu știu ce. Și o să vezi tendința asta a oamenilor de a trage un picuț mai mult din tine. Dar având în vedere că nu-i jobul tău să stai 9 to 5 și să faci terapie la oameni, cu siguranță că nu o să fii afectat. Dar sunt o grămadă de medici, o grămadă de. Cei care se ocupă cu bani, cu afaceri, cu lucrurile astea vor pierde bani vor pierde energia asta prin bani. Cei care se ocupă cu terapii și medicină, e posibil să se devitalizeze și atunci să apară diverse boli. Dar dacă au grijă și își manageriază foarte bine cât dau și își stabilesc clar limitele și pătrățica lor, cu siguranță va fi bine. Și ultima zodie, cea mai fericită din anul Dragonului, Mistrețul. Toți cei care sunt născuți în zodia Mistrețului sunt cei mai binecuvântați. Au aproape numai și numai influențe pozitive. Singura parte negativă trebuie să aibă mare grijă să nu supere partenerul de viață, care, știu eu, să nu intervină disarmonii, monotonii, chestii de genul ăsta. În rest, financiar, sănătate, toate cele, Mistrețul este cea mai bine aspectată zodie. Deci e pe locul întâi Mistrețul? Locul întâi, clar. De debate. Detașat, locul întâi. 2 cocoși? 2 cocoși, da, 3 bivol, să zicem așa. Ăștia sunt primii 3. Iar ultimii 3 ar fi câinele, Căței, dragonul și maimuța. Deci ăștia ar fi, să zicem, capetele intervalului. Dar asta nu înseamnă că trebuie să ne panicăm. Nu. Cu toții trecem din când în când și prin momente un picuț mai provocatoare, da? Că și Mistrețul e bine să facă multe fapte bune, se spune în anul Dragonului, astfel încât, știu eu, karma lui, pentru că, uite, da, primești o grămadă de binecuvântări, răsplătește și tu universul pentru toate lucrurile astea. Hai să le spunem oamenilor că tot le-ai trecut pe toate. Există, în afară de atenție, există tot soiul de alte remedii, pentru că știu că există oameni interesați, spune-ne. De exemplu, mi-aduc aminte că, nu mă știu, în anul cocoșului, cred că am primit un cocoș de metal cadou de la tine și l-am ținut, cred că se terminase anul cocoșului și era tot la mine în poșetă. Cred că vreo 3 ani l-am tot portat cu mine, ceea ce nu știu dacă era neapărat bine, dar pentru că și avea și o fundă mare roșie. Aia e bună întotdeauna, știi, la chinezii sunt, bineînțeles, cunoscuți pentru folosirea culorii roșu în tot ce ține de tradiție și de ritual și de cultură și, într-adevăr, există și în Feng Shui o școală, să spunem așa, populară, tradițională, în care se folosesc tot felul de mici astfel de remedii. Nu sunt neapărat marele fan al celor care se pun prin casă, dar asta nu înseamnă că sunt rele, Doamne ferește, dar, într-adevăr, ca și amuletă, să spunem așa, sau talisman pe care oamenii l-ar putea purta asupra lor. Uite, hai să dăm și chestia asta, că nu e rea deloc. Doar că la fel aș vrea să o particularizez. Te-aș ruga. Pentru fiecare din cele 12 online, zodii. Nu suntem contratimp. Poți să-mi spui foarte bine dacă ai și locuri. De exemplu, puneți o panglică, nu știu cum, în zona nu știu care. Bine, uite, sau cumpărați. Asta cu acvariu e dificil de cumpărat un acvariu. Dar poate că găsim, nu știu, o plantă, de care să ai mai multă grijă. Se spune că acolo, în casa în care plantele sunt fericite, e o energie bună. Aveți poate mai multă grijă. Luați-vă una și aveți grijă să nu moară planta aia. Păi uite, fii atent așa. Te rog. Există câteva astfel de șmecherii și trucuri și secrete pentru anul viitor. Fiți atent, în sectorul sud-estic, asigurați-vă că puneți 3 monede. Acum, sigur, tradiția e să fie din alea chinezești, știi tu, rotunde cu o găurică, dar nu contează, da? 3 monede legate între ele cu un șnuruleț roșu. În general, la chinezi ele sunt legate foarte frumos așa și cu o fundiță. Le puneți într-un pliculeț roșu și îl țineți în sectorul sud-estic, mă scuzi. Da? În sectorul sud-estic, acolo unde este și steaua 2, acele 3 monede nu numai că ajută pentru dezactivarea stelei 2, dar aduc foarte, foarte mult noroc în tot ceea ce ține de prosperitate, de bani și afaceri. E complicat să explic de ce-ul, că ține de o combinație cu cerul timpuriu, cu hătul, dar faceți așa că e de bine. O altă șmecherie foarte mișto este ca în sectorul vestic,
Da? Să puneți o mică reprezentare, dacă vreți așa. Există hai să spunem, un icon, aș putea să spun în metafizica chineză, se numește Quan Kong. Quan Kong sau zeul protecției și al războiului și întotdeauna oamenii sigur l-au văzut, este recunoscut prin statura lui foarte impunătoare și atitudinea lui extrem de protectivă și în mâna dreaptă are o suliță din aia tradițională chineză. Și există mici reprezentări foarte ieftine, foarte accesibile și puteți să puneți un mic Quan Kong în sectorul respectiv, în vest. Ăsta aduce protecție, să spune, total. Și încă o chestie mai e de pus în casă și restul spun ce să aveți, să zicem, cu voi, ca o amulețică, așa, da? Așa. Dar în casă mai este foarte important ca la ușa de la intrare, excepție, atenție, casele la care se face intrarea prin sector vestic. Deci dacă nu aveți ușa în vest, dacă aveți, asta e viața, dacă nu aveți ușa în vest, la ușa de la intrare asigurați-vă că împuneți, sub orice formă ar fi, un mic remediu de foc. Remediu de foc înseamnă un picuț de roșu. Da? Nu împui ca la chinezii din vechime felinarul roșu la intrare, că ajungem în alte chestii, nu? Poate să fie nu neapărat în exterior, poate fi și în interior, pe măsuța unde ții de obicei cheile sau, eu știi ce mi-am pus? Am suportul ăsta de umbrele, cum intri în casă și am cumpărat o umbrelă roșie să fie acolo. Nu o folosesc niciodată, dar e înfipt acolo și este absolut extraordinară. Și asta vă va stimula foarte mult norocul social în anul dragonului. Iar legat de amulețici și astea, aș vrea un pic să le particularizez. Nu pentru fiecare zodie, ci pentru fiecare, să spunem, anotimp zodiacal. Pentru că noi putem să grupăm zodiile astea chinezești în mai multe categorii. Și avem zodiile de primăvară, care sunt tigru, iepure și dragon. Pentru tigru, iepure și dragon este foarte benefic să poarte ca și amuletă, să spunem așa, tradițională asupra lor, o monedă yin-yang. Ce înseamnă o monedă yin-yang? Exact, monedă cu alb și negru. Se poate cumpăra, nu contează din ce e făcută, de obicei din tablă, din Ikea, nu știu exact ce metal e ăla. Un simbol yin și yang. De ce? Zodiile de primăvară în anul dragonului sunt zodiile care se spune că se îndreaptă spre cimitir, nu interpretați. Cimitirul înseamnă moartea energiei pământului, da? Nu are nicio treabă cu cimitirul sau cu moartea în sine și au nevoie de puterea transformării. Amuleta tradițională care aduce puterea transformării, știi, Yin-ul se transformă permanent în Yang, Yang-ul în Yin și așa mai departe, este acest simbol al Yin-ului și al Yang-ului. Da? Și pot să-și ia de oriunde vor ei un Yin-Yang și să-l țină asupra lor în geantă, în portofel, în buzunar, îi vor proteja de șocurile bruște, de schimbările și transformările bruște, de tot felul de cutremure vitale care pot apărea în viețile noastre. Pot fi și plasticele ale alb și negru. Da, liniștit, dar poți să-ți și printezi pe hârtie poți și să polaminezi. Acolo. Îți faci tu pe asta. Yin și Yang, dar să-l ai cu tine. Exact. Acum aș tinde, o să fiu foarte înjurat că spun chestia asta, dar până la urmă noi nu mai suntem acum 6.000 de ani și avem tehnologie. Corect. Băi, și un wallpaper pe telefon. Corect. Cu yin-yang. Sigur că nu apare în cărțile tradiționale, că știi tu, producția de la Apple era mai restrânsă cu 6.000 de ani. Știi, și atunci nu apare. Dar eu spun că funcționează foarte bine. Ca și simbol, este un simbol arhetipal până la urmă, știi? Care rezonează cu ceva din noi. Apoi, cele 3 zodii de vară, șarpe, cal, capră. Da? Șarpe, cal, capră au nevoie de alt remediu și acel remediu de care au nevoie ei se cheamă Ruyi în mod tradițional. R-U-Y-I. Ruyi ăsta sau sceptru puterii și se găsește sub formă mică, gen brelocel, așa. Îl căutăm, zic. Arată așa ca un sceptru, știi, un picuț cu o curbură foarte drăguță. Sceptrul ăsta al puterii este... Scepter. Exact. Am văzut. Este un simbol ca o lingură, așa? Exact, ca o lingură, da? Dar luați-l mic, să-l purtați la voi, nu-mi luați dita mai aia. El este un simbol al autorității, este un simbol al puterii sociale, este un simbol al impunerii la locul de muncă, este un simbol al succesului la locul de muncă și de asta au nevoie. Și atunci vă puteți achiziționa un ruid ăsta cel mai mic și ieftin, cel mai micuț de purtat la voi. Net, uite asta.
da, fără probleme. Pe orice magazin online cu siguranță se poate găsi și extrem de ieftin, că îl luați micuț. Și îl puneți la voi ca și amuletă, pentru că asta va activa exact ceea ce au nevoie zodiile de vară. Corect. Și anume au nevoie să se impună, au nevoie să fie prezenți, ei vor simți, așa cum v-am și spus la fiecare, dorința asta de a fi cineva acolo în mediul lor, știi? Și atunci sceptrul ăsta al puterii este un mic remediu tradițional care le aduce și până la urmă e și o ancoră, știi? De fiecare dată când îl vezi, te ancorezi în puterea asta a lui. Apoi zodiile de toamnă. Maimuță, cocoș și câine. Maimuța, cocoșul și câinele, așa cum am spus, au nevoie un picuț de capacitatea asta de restraint, știi? Să se țină în frâu și să nu facă excese și toate cele. Și ele au nevoie de un simbol foarte drăguț care se cheamă Wulu. Wulu, W-U-L-U. Wulu este un vas tradițional chinezesc care se făcea din dovlecii aia dubli, așa, știi? Când se întăreau și înăuntru se puneau medicamente. Și el este un simbol, acest Wulu, al vindecării, al sănătății, al echilibrului interior energetic pe toate planurile. Bun, mă uit și după ulu, asta fac. Asta e, se găsește la fel, micuț, așa, mic, nu vă luați dita mai dovleacul, da? Și acel ulu simbolizează receptivitatea față de energia vindecării. Și atunci, dacă ești maimuță, dacă ești cocoș, sigur, cocoșul poate are cel mai puțin nevoie de el, dar are. Dacă ești câine, acest ulu ca și amuletă este absolut extraordinar. Îl purtați acolo undeva. E ca o tărtăcuță exact, cu două capete. Exact, o tărtăcuță este. Exact. O tărtăcuță mică. Chinese ulu l-am găsit, ia uite-l ce frumos. Ăla e, sunt frumoase, exact, da? Dar există și versiuni din metal, din plastic, din ce-or fi, nu contează din ce este, pur și simplu. Și ultimile 3 zodiile de iarnă, Mistrețul, Șobolanul și Bivolul. Mistrețul, Șobolanul și Bivolul, așa cum am spus, toate sunt cu săgeată în sus, toate sunt în creștere și ai putea zice, bă, nu mai au nevoie de nimic. Bă, niciodată nu strică să ai ceva. Și ce au ei nevoie e putere spirituală. Puterea de a face bine altora. Puterea de a transmite cumva din lumina lor de jur împrejur. Nu că asta n-ar fi o valoare universală, dar totuși și pentru ei tradițional simbolul care îi ajută în anul dragonului este simbolul lotusului. Un mic lotus. O imagine cu un lotus. Din nou, nu ne aude nimeni. Poate să fie și wallpaper. Da? Ancora asta al lotusului ca și simbol al deschiderii, al iluminării, al luminii în sine. Și eu aș mai spune ceva. Având în vedere că lotusul e un simbol spiritual, eu întotdeauna recomand fiecare, în funcție de credința lui, că toate sunt la fel de valide. Măi, ești creștin, o cruciuliță. Că e, nu prea port eu la gât, la mână o brățărică, că e un pandantiv, că e ce-o fi, merge. La fel. Lotus, dacă nu-ți place, poate nu ești creștin, poate îți place mai mult partea asta de budism. Un lotus mic, drăguț, frumos. Da? Ajută absolut extraordinar. Și din nou revin la roșul ăla, da? Roșul ăla la ușă e important. Da, anul care vine. Roșu la ușă, roșu în covor, atenție... Dacă e în centrul casei. În centrul casei, atenție la metal, e important anul neapărat ăsta. în Deși vest. Dragonul ăsta care vine de ce? E de lemn? E de lemn. Ce înseamnă? Care zodie... Dragonul în sine, hai să spun că aici se creează confuzii. Te rog, ajută-mă că eu nu mă pricep. Știi că nu mă Există pricep, dar 4 îmi place zodii- la nebunie ce povestești. Da, există- Chiar dacă, iată, mai devreme ai spus că nu e cel mai bun an pentru căței, dar slavă Domnului, sunt ok. Măi, nu te încadrezi la cele 5 categorii Nu, de deloc. nefast, să zicem așa, și atunci eu spun că va fi un an absolut excepțional. Așa cred și eu. Da? Da. Hai să, în primul rând, și o spune astrologul din mine, niciodată nu vă cramponați în ce spune astrologul ca fiind fix. O spune un astrolog, da? Pentru că toate astea, toate sfaturile pe care le dă orice astrolog, că e de chinezească, de europeană, de vedică, de ce-or fi, sunt sfaturi care te ajută să previi anumite lucruri și să-ți manifesti potențialul optim al vieții tale. Astrologia nu este, oricare ar fi ea, nu e menită să-ți bage sula în coaste, nu este menită Nu, să dar dea îți dă sentințe. niște lucruri la care să te gândești, la care să fii atent. Faptul că subliniază cu highlight niște lucruri, cumva pe tine te ajută
Poate Auzi, dacă e ceva neregulă acolo, poate îți faci o investigație medicală, poate îți verifici un cont, poate dai un telefon la ruda pe care n-ai mai văzut-o de nu știu când să vezi ce face, sau să Exact. spui iartă-mă, poate că faci niște lucruri nu doar pentru că ți-a venit ție într-o dimineață, ci pentru că ai auzit, ți-a spus doamna X sau domnul Y, ai auzit la radio, sunt sigură. Noi avem cercetările noastre de piață la radio și oamenii sunt interesați. Tot ce le aduce bine, Păi cum să tot nu ce fie? le aduce, cum să nu Și fie? hai să-ți mai spun un lucru. Te Știi ce rog. spunea JP Morgan? Acel JP Morgan. Acel care JP inventă. Morgan. Multimilionar, miliardar. Da, cred că miliardar era Așa. deja. Spunea așa, millionaires don't use astrology, billionaires do. Da? El era cunoscut, da? Milionarii folosesc astrologie, miliardarii folosesc astrologie. El era cunoscut, avea o armată de astrologie. El nu făcea o mișcare în afacerile lor fără să nu-și consulte astrologii. Sunt oameni care, nu cred că e un secret să spun, Steve Jobs a lansat prima oară iPhone-ul la data și ora la care au spus astrologii lui. Scrie în autobiografie, adică nu e o invenție. Donald Trump a venit și a recunoscut foarte clar la alegerile prezidențiale că a ales să participe fix în momentele la care astrologa lui de astrologie chineză, pe care chiar o și cunosc, am fost colegi, l-a sfătuit atunci când se lupta cu Hillary Clinton. Și am putea să continuăm ore în șir și să dăm exemple. Dacă nu mă înșel, care i-a spus unuia dintre candidații la președinție, nu scrie în harta noastră astrală că veți fi președintele României. Și tuturor ne-a căzut fața la vremea respectivă și nu am crezut și femeia a avut dreptate. Da, asta e viața, mai întâmplă. Crede-mă, la nivel foarte mare de oameni de afaceri, de președinți și așa mai departe, nu că se folosește astrologia, este extrem de importantă și extrem de puternic și bine aspectat. Dar pe de altă parte, Rizvan, trebuie să recunoaștem că indiferent ce și cum se prefigurează anumite lucruri, omul, cu tot ce face el, poate să influențeze toate lucrurile pe care le-ai poate. spus. Îndrăznesc să spun un cuvânt pe care nu-l suport. Trebuie. Pentru că noi trebuie să ne recăpătăm puterea și trebuie să ieșim din acea umbră sau din acel con de umbră în care suntem teleghidați. Și de aceea sunt 3 lucruri fundamentale în lumea asta, să ții minte. Credința, locul întâi, indiferent Aici că e Dumnezeu, că e Allah, că e Buddha, că e... Cum îi spui tu, nu mă interesează. Este credința, fundamentală, pilonul numărul 1. Al doilea pilon este iubirea. Iubirea a tot ceea ce există, toată creația. Știi că în realitate și filozofic vorbind nu există sens pentru răutate, nu există sens pentru război. Dar cum se explică faptul că noi am ajuns într-o perioadă în care pare că e mai prezentă, mai peste tot, mai degrabă ura și indiferența decât iubirea? Este și va fi și în continuare și mai mult, pentru că, din păcate, și conform statisticilor, nu știu sincer pe de rost procentele, dar pe statistics.com se pot verifica, în statistici credința la nivel global a scăzut. Virtuțile și valorile iubirii, compasiunii, păcii au scăzut. Lumea este mult mai focalizată pe imagine, pe exterior. Pe suprafață. Pe suprafață, pe superficialitate. A crescut foarte mult tot ceea ce ține de sexualitate, dar nu în... Toți avem natura noastră sexuală. Corect. Și firestul avem. Dar știi, dacă e nevoia de o arătare, exact, a scoate în față. S-au întâmplat niște lucruri aici care, din păcate, ne-au îndepărtat de valorile luminii. Dar asta nu înseamnă că nu ne putem reveni. Da? Pentru că, iată, intrăm în perioada asta nouă, a focului, a spiritului, a puterii spirituale și eu zic că va fi o revenire absolut fantastică. Da? Deci credința e extrem de importantă, iubirea este extrem de importantă și folosirea activă și conștientă a minții este extrem de importantă. Nu, știi cum suntem noi? Băi, eu am o întrebare. Cine conduce autobuzul numit Rizvan? Eu sunt un autobuz, da? Aici. Eu îl conduc conștient sau sunt pe pilot automat? Eu vreau să-l conduc conștient.
ok, lăsăm în automatism, că noi nu ne gândim, uite, acum am inspirat, acum am expirat, decât când medităm. În rest, asta e un automatism. Funcționarea intestinelor, inimii și așa mai departe, medicii știu mai bine. Sunt automatisme. Bă, dar gândirea... Ajută-mă, te rog, mea. aici, că suntem într-o perioadă în care oamenii au nevoie de sprijin autoritar, în sensul de la oameni care știu, practică și sunt autoritate în domeniu. Din ce în ce mai mulți oameni sunt foarte nervoși, sunt foarte multe relații care se rup de la nimic. Ce faci când ești într-un exces de furie? Ce sfat îmi dai tu? Sigur, mi-ai spus mai devreme, respiră, învață să respiri. Dar pentru asta trebuie să conștientizezi că ești într-un exces de furie și să te aduci aminte să respiri. Nu e așa de simplu, exact. Știi? Trăim pe o planetă care e din ce în ce mai extenuată. Doarme puțin. Citeam astăzi un studiu al unei universități din Canada că dacă în 2021 și 2022 dormeam peste 7 ore, e de la brățările pe care le avem mulți. Acum n-am, dar mai port și eu o brățară care monitorizează tot. Cât ai dormit, cum ai dormit, de câte ori te-ai trezit, ce apnee, dacă ai avut și așa mai departe. 700 de milioane de astfel de brățări sunt pe planetă și le-au monitorizat, le-au pus într-o bază de date. Dormim mai puțin și mai prost. Prin urmare, suntem mai nervoși, mai susceptibili să facem boli cardiace, să fim... Imunitatea scade cu lipsa Iată. de somn. Ce sfat îmi dai tu? Tu, psihologul, psihoterapeutul și specialistul în Feng Shui. În primul și în primul rând, povestea e un pic mai complexă. Legat de mânie, nervi, enervare și tot felul de lucruri. Există și o altă cauză. Există cauza numită oamenii vor să se întâmple lucrurile mai repede decât e cazul. Nerăbdarea și incapacitatea de a înțelege că unele lucruri durează ne fac să fim mult mai nervoși. Vrei ca, știu eu, soția ta să facă curat și ea zice fac mâine și te apucă nervii că n-a făcut azi. Deși mâine nu era niciun fel de problemă dacă ar fi făcut. Vrei să primești un produs acum că tot e perioadă cu Black Friday, că nu știu ce. Păi toată lumea vrea să primească, da? Întârzie un picuț comenzile, dar tu vrei acum și te enervezi. Buba care e? Dincolo de faptul că tu îți proiectezi nervii ăștia probabil pe cineva care ți iese în cale, tu trebuie să înțelegi un lucru. Nervii, mânia, agresivitatea, în special sunt proiectate în interiorul tău. Bravo. Și toate astea ți afectează ție, în primul rând, sănătatea fizică. Nu mai e poveste, este demonstrat medical. Există o ramură întreagă pe care, știi tu, să luptă medicii și psihologii care o să o ia mai mult, se cheamă psihosomatică. Psihosomatica este cât se poate de demonstrată și validată și nu mai are nevoie de absolut niciun fel de explicație. Nervii în exces, mânia în exces ne afectează ficatul și vezica biliară în primul rând. Și apoi, probabil, pe meridianul respectiv, se duc și ne afectează gâtul și se duc și ne afectează inima. Este deja statistic demonstrat că persoanele care au probleme cardiovasculare la vârste precoce și cei care suferă de hipertensiune arterială la vârste precoce sunt oameni mult mai iuți la mânie. Prin tot felul de teste psihologice și așa mai departe. Bun. Da. Deci, important e să avem un autocontrol, în special pentru noi. Deci, Cum? eu îi spun tot timpul fiică mică atunci când cineva e rău și agresiv cu ea, problema e la el, la omul ăla. Dar oamenii nu știu că, în primul rând, și te rog să repeți, când ești furios, când îți ieși din fire, îți faci rău ție. Chiar dacă tu ai senzația că scoți și că scapi și că somatizezi și că ventilezi. Eu am o vorbă, imaginează-ți o explozie nucleară. E la 360 de grade, nu se duce doar de aici încolo. Da. Ea Arde se duce tot în jur. de jur împrejur. Deci la fel este și mânia. Mânia, în primul rând, indiferent că e... uite, îl luăm pe el. Suntem mânios pe el. Nu poți să fii mânios doar pe el, fără să fii mânios pe tine. Pentru că emoția respectivă, în primul rând, tu ești sursa, tu ești punctul zero. Cum scăpăm de chestia asta? Nu vreau să vând scaieți oamenilor. Nu există o metodă miracol prin care să scapi de mânie. Dar, pas cu pas apare calea. Prin autocontrol conștient. Și eu îți vând un pointer pe care l-am dat, cred că la sute de oameni și a funcționat la fiecare. Și zic și de ce. În momentul în care simți că te apucă nervișorii, da? Dincolo de respirație, dincolo de absolut orice,
Exercițiul e simplu. Gândește-te la 5 lucruri pe care le vezi în jurul tău. Te uiți, uite un pahar, uite un telefon, uite o carte, uite o liana, uite un microfon. Da? 4 lucruri pe care le auzi. Da? Aud un ceas, îmi aud cămașa cum se mișcă pe scaun, aud inima, aud nu știu ce. 3 lucruri pe care le simți. Simt tălpile mele pe sol, simt cum materialul cămășii pe piele și așa mai departe. Da? Și după ce ai făcut 5 pe care le vezi, 4 pe care le auzi, 3 pe care le simți, focalizează-te pe limba ta. Lasă-ți limba, eu îi zic frumoasa din pădurea adormită, care adorme așa în gura ta și se relaxează. Relaxează-ți limba. Limba este conectată, nerv facial, nu știu ce, nu intrăm în detalii, direct la centru de comandă. Toți nervișorii care inervează rădăcina limbii sunt foarte apropiați de centrul nostru de comandă. În momentul în care ne relaxăm limba, care, by the way, e unul dintre cei mai puternici mușchi din corpul nostru, tindem să intrăm într-o stare de liniște mult mai ușor. Și asta o putem să facem foarte repede. Nu trebuie să meditezi, că te-ai enervat, n-ai chef să meditezi. Bă, dar imediat mă uit, 5 lucruri pe care le văd, ce aud, 2 chestii pe care le simt și mi-au relaxat limba. Și o să vezi că nu-ți mai arde să te enervezi. Mai mult decât atât, dacă o luăm pavlovian, dacă tot repetăm chestia asta, azi așa, mâine așa, păi mâine așa, o să observăm că ne enervăm din ce în ce mai rar și din ce în ce mai puțin. Da? Dacă nu metoda americană, îți pui un elastic la mână, dar nu sunt neapărat de acord cu ea și te pleznești de fiecare dată când te enervezi. Asta se numește condiționare inversă, e pavloviană, tinde să funcționeze. E foarte bună și asta. Ia-ți un elastic, ține la mână când te știi nervos. Da, și el când te vrei ciupi acolo, vei înțelege că îți face rău și acolo, dar mai ales pe dedesubt. Exact, e o ancoră. Încă e acceptată în psihologie, încă se folosește, de ce am zis metoda americană, acolo este extrem de la modă. Inclusiv am o colegă și de la facultate, și de la master, și de la doctorat, care e și lucrează acolo și au niște elastice personalizate pe care scrie I can feel everything sau I feel this, știi? Și tu iei elasticul ăla și ai și văzut, când tragi de el, basically apar literele. Din cauza materialului, nu știu cum. Și funcționează și asta. Dar la noi, la europeni, poate e mai bine cu 5 lucruri pe care le văd, 4 le aud și 3 le simt și asta e la mânie. Și mai am o întrebare legată de povestea asta. De ce suntem mai degrabă tentați să spunem lucrurile neplăcute? Sigur, o să spui că e legat de faptul că a crescut uzul telefoanelor și a rețelelor sociale. Pare că în spatele tuturor tastaturilor e cineva care suferă. Sau de cele mai multe ori. Nu se poate să apară cineva în public în care să nu vină cineva să conteste, să arunce, să fie... Suntem extrem de ușor motivați să aruncăm lucrurile mai puțin bune decât să spunem lucruri frumoase. Cum învățăm să spunem vai ce drăguț, mulțumesc, arăți bine? Cum învățăm să primim un compliment? Care sunt cele mai simple, cum le spui tu, ancore? Să ne îndreptăm puțin. În primul rând, trăim într-o lume a iluziei puterii. Social media, nu ca aș fi, Doamne ferește, împotriva ei, că am și eu și Instagram și Facebook și de toate, ca oricine. Dar asta ne dă o putere de a fi în spatele unui ecran de fum în care putem să comentăm, să dăm like-uri, să dăm dislike-uri, ceea ce într-un fel, când a pornit și s-a inventat această social media, era benefică, doar că acum a devenit un mod de, cum să spun eu, de compensare al frustrărilor multor oameni. Și atunci azi e mult mai ușor să faci rău din vorbe. Pentru că înainte trebuia să trimiți o scrisoare. Și ajungea la o anumită și ajungea cândva, până atunci te desumflai și treceau nervii și mai departe. Astăzi e pur și simplu suficient de pe telefon, toți avem, da? Ai deschis Instagram-ul sau Facebook-ul și ai spus o răutate. Ai spus-o. Poate că ai descărcat o frustrare. Nu prea. Și spun și de ce. Pentru că noi, ca să descărcăm frustrări, avem nevoie de un obiect fizic, nu virtual.
e demonstrată. Și de asta un om care azi comentează urât, o să comenteze și mâine și mâine și răs pe mine și se transformă în troll din ăștia care nu fac decât să fie cu ochii pe tine și să te stocuiască. Pentru că un om care deja face stalking, știi, și trolling și așa mai departe, omul are niște probleme. Și sfatul tău este nu citi. Nu te încărca. Nu intra în rezonanță. Ideea este simplă și eu, ca și tine, sunt convins că avem astfel de mesaje. Sigur. La început n-am să te mint, acum niște ani. Băi, le puneam la suflet. Și eu la fel. Bă, dar rău. Evident. Încă mi se mai întâmplă. Mă, mă nu uit pe dormeam la seara. profilurile lor și când văd oameni intelectuali sau care au un anumit profil și citesc niște lucruri, încă mă gândesc, de ce oare? Da, nu mai am timp pentru asta, dar aveam perioade în care mă uitam. Sigur, conturile în care nu sunt fotografii sau în care Alea e un apus de soare sau un cățel, da. nu mă mai uit, e clar, e evident, e cineva care are prea mult timp. Există chestii de genul ăsta, dar ideea e simplă. 3 chestii. 1. Ignoră. Da? Eu spun un lucru. Băi, îți plătește ăla chiria? Îți plătește ăla taxele? Nu. Pisici, la revedere, ignorăm. 2 la mână. Trimite lumină. Asta e cheia fundamentală. 1. Ți-a vorbit urât, față în față, ți-a comentat urât și așa mai departe, pur și simplu imaginează-ți că îi trimiți valuri de lumină aurie și spui să te binecuvânteze Dumnezeu. Da? Cu lumină. Îți dă rău, tu dă-i lumină. Îți dă rău, dă-i lumină. Nu îi da rău înapoi. Nu-ți băga scoate, știu atitudinea românească, băga mea și făcea mi-aș, sorry, dar asta e. Așa e. Nu. Lumină, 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 lumină. Asta e cheia. Și a 3-a chestie, nu rămâne agățat, asta e marea capcană. Aoleu, dar dacă, știi, noi trăim în era lui dacă și cu parcă se plimbau într-o barcă. Dacă mi-a comentat unul, dacă mai comentează și al doilea, ce o să zică lumea că mi-a comentat și al treilea? Hai să vă spun ce m-a învățat pe mine un prieten când eram eu panicat acum ani de zile că îmi comenta lumea la postări pe YouTube sau pe Facebook și mi-a zis așa: dacă a ajuns lumea să-ți comenteze de-astea, înseamnă că ai ajuns să contezi, fratele meu. Exact așa mi-a zis și un om mare intelectual al țării ăsteia. Sunt de acord. Cu totul. Așa încât lumină. Ți-a vorbit oricât de urât, lumină. Consider că e nebun, nu contează. E bun, e nebun, e sănătos, te urăște, nu te urăște, e doar invidios, e frustrat, își varsă, nu-și varsă. Nu contează de-ceul lui. Atâta timp cât tu încerci să cauți de-ceul pentru care omul ăla și-a vărsat, îți consumi tu energia și omul ăla și-a îndeplinit scopul inconștient de a te vampiriza. Ți-a scris lumină. That's it. Excepțional. Păi, cred că aici va trebui să ne oprim. Cât avem, George? Ok. Aș vrea să le spunem oamenilor la final încă o dată ce le-am spus. Așa m-a învățat pe mine Larry King pe vremea când făcea cursuri de jurnalism. Pe scurt, să le dai cu underline, deși scopul meu principal este să vadă tot. Mi-ar plăcea să cred că se uită la tot. Aș vrea să le spunem că a fost un an complicat și vine unul cel puțin la fel de complex. Cel puțin la fel de complex, dar intrăm într-o perioadă de 20 de ani de energia focului, ceea ce înseamnă schimbări marcante la nivel global, dar în care energia și puterea feminină va fi la putere, deci inclusiv băieții să încerce să-și dezvolte echilibru între masculin și feminin, să renunțe la masculinitatea asta toxică, hiperactivă și să ne dezvoltăm pe plan spiritual cu toții oricum putem, pentru că cel puțin Citiți, practicați, meditați, lăsați prostiile că meditația vă face anxioși, nu e demonstrat medical, meditația, respirația sunt tratamente împotriva anxietății, întrebați orice psiholog de lumea asta. 2 la mână, în anul ăsta aveți grijă să aplicați remediile feng shuistice, ca să zic așa, despre care am vorbit în podcast. Care am vorbit Uitați-vă în la tot podcastul. Neapărat să faceți acele activări a celor 3 date imperiale pe care nu le zic din nou ca să se uite lumea și să le găsească și neapărat pentru fiecare dintre posesorii celor 12 zodii să fie atenți la cuvintele cheie ale zodiei lor. Ba mai mult, datorită ție, pentru că altfel uitam evident să spun, uitați-vă și în funcție de zodie la mica amuletă sau talisman pe care e bine să le aveți atât în casă cât și la voi ca să fiți norocoși. Eu deja m-am uitat la ulu. Astea sunt fundamentale. Să fac o poză cu ulu ca să știu dacă pot să-l cumpăr, dacă nu o să-l țin în telefon. Foarte să că ți-aduc eu când ne vedem. Da. Bun. Da. Asta a fost așa în legătură cu lucrurile
pe care le așteptăm noi de la noi. Sigur, cele mai multe dintre ele sunt la îndemână, se pot face, se pot procura, se pot... La nivel mondial, ai spus ceva foarte interesant. Faptul că începe o serie de 20 de ani de foc, s-ar putea să ne vedem tot felul de lucruri, dar ai mai zis ceva cu energia feminină. Mi se pare foarte interesant, pentru că e un an cu alegeri. E un an în care, mai presus de orice, trebuie să lăsăm comoditatea și relaxarea acasă și să ne ducem să votăm, să alegem. Obligatoriu. Exact așa cum am spus și țin să reiterez. Ce alegem anul viitor, în an de dragon, își va pune amprenta pentru următorii 20 de ani. Nu doar pentru un mandat de ce-o fi el, președinte, primar sau așa mai departe. Este foarte important să ne exercităm dreptul ăsta neapărat. Este un an în care chiar contează. A se schimba anul, perioada, energia, elementul, toate în anul în care există alegeri, asta face ca anul să fie extrem de important. Pentru noi toți, indiferent de zodie, de credință, de așezare geografică. Trăim în aceeași țară, plătim aceleași taxe, avem aceleași legi, este absolut fundamental pentru fiecare dintre noi. Fără discuții. Și pot demonstra oricând cu argumente și psihologice și mai ales din metafizica chineză. Și mai e un lucru important. Focul reprezintă muzica vindecătoare. Cântați, ascultați muzică. 20 de ani. După aia vă iert. Aș vrea așa, pentru final, să te întreb apropo de muzică. Înțeleg că scrii o carte care are legătură cu terapia prin muzică. Am scris-o. Urmează să apară zilele acestea în curând. Da, e pasiunea mea. Din păcate a fost o pasiune destul de scumpă de-a lungul timpului, dar asta nu m-a finanțat nimeni și nu mi-am luat nimic în firmă. Am luat doar din banii mei, că am zis ok, nu? Și am studiat... studiezi chitara târziu. Da, eu fac pian de când sunt copil și am ajuns la culmile succesului pianistic pentru mine, să zic așa, dar la un moment dat am intrat pe chitară, în special chitară clasică, dar nu numai, intens, dar asta pentru că am studiat terapia prin muzică. Am studiat cum ne afectează bolurile tibetane, clopotele tibetane, frecvențele, interacțiuni de frecvențe cerebrale și tot felul de frecvențe binaurale și hemisincuri și așa mai departe. Am trecut în toate instrumentele posibile, în toți specialiștii posibili și am ajuns la niște concluzii de nu vă puteți imagina. Deci muzica, dincolo de plăcerea pe care ne oferă, că cu toții suntem pasionați de muzică și tu nu mai vorbesc și... na. Măi, muzica ne vindecă, dar mai mult decât atât, ne influențează. Ne influențează. Și, de exemplu, uite, nu pot să nu-ți dau, asta e. În ultimul capitol al cărții, am făcut un playlist. Mi-am permis să fac un playlist, atât de muzică clasică, cât mai ales de muzică ușoară, să-i spunem așa, modernă, dar numai cu piese pe care s-au făcut anumite studii și observații, legate inclusiv de impactul lor asupra noastră, că nu toate sunt vindecătoare. Există piese care stimulează foarte, foarte mult secreția de hormoni androgeni la bărbat, de exemplu, și produc incitare și senzualitate. Sunt piese care stimulează secreția de melatonină și produc nu doar relaxare, ci somn. Sunt piese care stimulează extrem de mult eliberarea de calciu lactic din mușchi și atunci îți produc stare de relaxare. Sunt niște studii absolut devastatoare, aș putea să vorbesc 1000 de ani pe tema asta, dar n-am să o fac, că nu vreau să furăm din timp, dar o să vezi. E absolut genială. Terapia pe muzică e o formă reală de terapie, pe care toți cei care ne ocupăm cu muzica am experimentat-o fără să știm că facem asta. Finalul e foarte frumos. Trimiteți lumină. Mi se pare foarte important ce ai spus. Indiferent cât de greu vi se pare, atunci când oamenii vă agresează, verbal, prin simpla atitudine sau pur și simplu scriu lucruri, învățați să trimiteți lumină. Aveți mare grijă în anul ăsta, mai mult ca oricând, de sufletele voastre, de spiritul vostru, de respirația voastră și, foarte important, ascultați muzică. Muzica și focul merg împreună, urmează 20 de ani de 9 și eu încerc să mă uit la 9 nu ca la o cifră, ci ca la 9 oamenilor cărora
le plac oamenii, iubesc oamenii și tu ești un iubitor de oameni, un da. altruist. Și atunci vă mulțumesc din suflet, păstrați nouăle ăsta ca pe un lucru frumos, despre care, iată, Rizvan Rusu ne-a spus atât de multe lucruri, cred că trebuie să revăd de 3 ori podcastul ăsta ca să mai scriu câteva chestiuni. Acesta este un podcast de văzut cu creionul și hârtia la îndemână, mai ales că ai spus niște date, niște cifre, niște lucruri importante. Și oamenii de fiecare dată când îl vor revedea, vor observa că percep și alte straturi care poate prima oară nu au fost atât de evidente. Îți mulțumesc din tot sufletul meu. Și eu îți mulțumesc. Și mulțumesc și ENN Asigurări pentru încredere, pentru parteneriat. Ne revedem tot aici. Și mai e ceva. Dacă ceva din ce am povestit noi aici vi se pare că e interesant, spuneți-le și prietenilor voștri, abonați-vă acolo la canalul de YouTube. Sunt aici și încerc să aduc un strop de bine în viața noastră a tuturor, de aici și titlul Magic Life. Mulțumesc. Reușești cu mult drag. Mulțumesc, ești minunat. Magic Life.